Salut, eu sunt Andrei, iar astăzi o să joc 1 vs 1 cu cea mai bună fată la Fortnite din România. V-am întrebat pe voi pe Instagram cine este cea mai bună fată care joacă Fortnite în România și cu toții mi-ați spus că este Alesia. Iar eu am căutat-o pe Instagram, o să aveți Instagramul ei în descriere și i-am spus dacă vrea să facem acest videoclip și a spus că da, așadar astăzi o să jucăm 1 vs 1 cu ea, să vedem dacă joacă bine, așa că apăsați pe butonul de like dacă mai vreți videoclipuri de genul. Nu uitați să vă abonați la canal și să puneți pe item shop în Fortnite F6 liniuță Andrei. Deci F6 liniuță Andrei e foarte important, mă ajută foarte mult. Și dacă îl puneți pe shop o să mai fac videoclipuri cu Alesia și cu mai multe persoane, deci cum vreți voi. Așa că acum o să-i dau invite Alesiei. Bună! Deci suntem aici cu Alesia, fraților, dăm ready și intrăm în creativ să jucăm 1 vs 1. Chiar sunt curios dacă o să mă bată, eu nu joc foarte bine. Ea am văzut și pe TikTok parcă sau pe YouTube, am văzut că joacă ok, am văzut câteva montaje, așa că hai să vedem. Nu uitați, aveți canalul ei în descriere, contul de TikTok, contul de Instagram, toate cele, chiar trebuie să o urmăriți și pe ea. Am 130 ping. Am 40. Tu de cât timp joci? Din chapter 2 sezonul 5 pe PC și tastatură. Și ai jucat înainte pe PS, pe controller? Da, am mai jucat din chapter 2 sezonul 2. Da, nu m-am jucat așa Păi, serios. Asta cu cât timp? Un an? Sau când a fost? Da, prin aprilie, țin minte că m-am apucat. Și o să începem prima rundă, fraților, haideți să vedem. Am emoții, dar nici nu mi se încarcă graficele. Ok. Mă dă după 2000. No, eu am super lag acum de început, dar sper să-și revină. Și mie mi se mișcă super ciudat. Ia să vedem dacă îmi face pic. Am căzut. Ok. Poți să te dărâm gen, nu? Da, normal. Ok, 42. Și-a dat viața acolo. Și mi-a luat high ground-ul, nu pot să cred. Oh. Mi-a luat high ground-ul, băieți. Am încercat să-i dau un hit, dar nu pot. Aimul meu bine. Am venit-o pe galben acolo, ce înseamnă asta? N-am conexiune sau? Material. Ok. Nu pot să cred că ai murit de la zonă. Nu mai aveam net, nu aveam ce să fac. Trebuie să spui bounce pe de-ala. Da, aveam conuri pe acolo peste tot și n-aveam cum să pun platformă. Bine, o să jucăm, nu știu, hai să jucăm 3 runde așa și după aia dăm restart ca să, nu știu, să zicem cât te încălzești. Sau vrei să jucăm așa? Gen. Cum retur, nu știu. Hai, 3 runde și după aia... Ok, deci astea 3 runde sunt doar așa, nu contează cine câștigă, nu jucăm serios. Nu, ne încălzim acum. Okay. Nice. Oricum joci foarte bine pentru o fată, adică sunt multe fete în România care joacă Fortnite, dar nu joacă așa de bine, adică n-au movementul așa bun. Uite știu cum ai plecat de aici. GG. Adică Eu am o problemă cu materialele. le consum repede, nu? Foarte repede. Nu pot să cred că mai văd tu, GG. GG. Oh my god, mi-a pus 2 conuri acolo, m-a zăpăcit, n-aș ști ce se întâmplă. Oricum astea nu se pun, băieți, deci astea nu se pun, doar așa. Da. După asta începem, nu? Da, după runda asta jucăm serios, cu prosopul la gât, cu dalea. Da, normal.
Concentrare maximă, doamnelor și domnilor. Dacă ați ajuns până aici, nu uitați de butonul de like. Câte like-uri vrei să facem la clipul ăsta, ca să mai apare un alt clip? 1000, 2000. 2000 de like-uri? Hai să vedem, să apăsați pe like. GG. Hai, începem acum? Hai să începem acum. Ăsta a fost, au fost câteva meciuri de încălzire și o să începem acum. Jucăm până la 6. Gata, acum se joacă foarte transpirat, doamnelor și domnilor. Am emoții, eu nu știu. Deja îmi imaginez dacă o să mă bat să zic că toată lumea te-a bătut o fată, ha, dar oricum. Joacă prea bine, adică, că știi că mulți zic că dacă ești fată nu știi să joci sau chestii de genul. Da. Într-adevăr, nu multe fete știu să joace, dar uite, eu pe serverul meu de Discord am fete care știu să joace Fortnite. Deci e discutabilă treaba. Care pot să joace Fortnite, gen. Efectiv, și fetele două mâini, două picioare, după părerea mea, nu Da, știu. corect. Nu, mi se pare ceva pe ce la băieți, gen, na, bun, poate ei s-au mai jucat pe calculator și au experiență, dar... Sunt și fete care joacă de mult și au experiență. Exact, aia zic. Da. Cam rupt tastatura aia. Se aude foarte tare ca microfonul lângă ea nouă. Bine. Oh, ți-am dat 30, am dărâmat. Dar și voi cum urcă la mine. What? No. Da, iar n-ameți? GG. Nu cred că dai bounce pad. Păi, n-am ce să fac. Ok. Am falling acolo. Mi-a luat și o falling. Nu pot să cred, mi-ai dat 200! Da. Din greșeală. Din greșeală 200! Nu pot să cred. Uite și tu ce tunel face! What? Bine, Paim. Își dă viața acolo, mergem și noi în zonă. Și vine spre mine. Ce? La asta am avut noroc, recunosc. La asta am avut noroc. Că mi-ai sărit fix așa și nu cred că te așteptai să fiu acolo, că am dat și edit. Ok, 2-1. Oricum, joci forță, n-am ce să zic. E ok. Dacă ai și juca în fiecare zi, să dai, nu știu, 4-5 ore pe zi. Tu cât joci de obicei? Nu, să nu prea mai joc, că m-am apucat de Valorant. Dar, da. Valorant. Și îți place mai mult Fortnite sau Valorant? Fortnite. Ah. Ai jucat CS? Niciodată nu mă dă în zonă. Știi ce sistem mă mai joc uneori, dar nu prea place CS-ul așa mult. Nu știi ce zic. Ok. Ok, te-ai dus aici jos și... Mă, cum fuge! Okay. Da, a așteptat acolo Mai să... ai vieți? Da, mai am. Crezi că mai Le consum repede, că faci din aia Eu nu edituri mai pe am. mine. Vrei să-ți dau meți? Nu. Hai să-ți dau, vezi că ți-am dat aici. Ți-am stat aici 120 meți, ale tu. Mersi. Da, aoleu. Mamă, ce...
Buildezi mult. Nu pot să cred. O terminat și alea. Bă, n-ar trebui să pun asta. N-am câștigat eu. Păi e greșeala ta, încearcă, nu știu, încearcă să mai construiești așa mult când nu e cazul. Uite, tu când începi, tu presupun că deja acum tu construiești. Construiești doar atunci când vezi pe cineva, nu știu. Zici tu? Ia uite și tu ce construi până la... Uite, acum nu construiesc. Doar că nu... Ai jucat la vreun turneu de ăsta pe bani în Fortnite? Gen solo cash cup sau... Da, un joc la solo cash cup, că la trio nu prea am joc, nu știu, nu-mi place trio, mi se pare Prea greu că sunt mulți oameni și trebuie să... Da, sunt mulți oameni și... Și ca să ai 2 cu echipe care să joci, trebuie să te înțelegi bine cu ei, să comunicați. Exact, aia zic și... Nu prea-mi place trio. No. No. Aproape, Gigi. Cât e? 3-2? Nu Da, pot să cred. destul de strâns. Da. Dacă faci egal acum, mai dăm o rundă decisivă. Bine. Ce să nu consumez. No. No! Îmi dă pickaxe! No! Câtă viață mai ai așa de curiozitate? 150. No, nu pot să cred că am ratat. N-am glanțe. No! Nu! Așa aproape! Runda decisivă? Da, runda decisivă, fraților. Pac. Ești gata? Da. Hai să vedem. Ce fuge, cum fuge zigzag. 123 double edit. Nu știu pe unde ai mers acum, pe jos, pe acolo. Iar construiești în zigzag, senzațional, doamnelor și domnilor, în 4 secunde merge zona. Alesia se extinde, Andrei Aim 49 în cap de fapt. Va coborî la ea, îi pune o rampă. I-a luat peretele și... Nu e aici Alesia, ce se întâmplă? Senzațional, Alesia a dispărut ninja. Am văzut-o. Foarte strâns acest meci, doamnelor și domnilor. Mi-a pus Alesia acolo ceva. Am încercat să fug. Am fugit, i-am luat high ground-ul. Ar trebui să nu mai vorbesc că mă bate. Mi-a dat damage. Și Alesia a câștigat, nu pot să cred! Felicitări! Mersi, la fel. Gigi, Nu știu cum de te-am bătut, dar... Nu. aparent mai bătut. Și aici o să oprească videoclipul. Mersi foarte mult, Alesia, că ai apărut în acest videoclip. Nu uitați, aveți în descriere toate conturile Alesiei, să-i dați și acolo un follow și o abonare pe YouTube. Eu am fost Andrei, nu uitați să vă abonați și la canalul meu, dați și aici un like și 2000 de like-uri dacă vezi partea a doua. Da, Felicitări, da. Alesiei, că m-a bătut și asta este Gigi. Pa, pa!